Urmează un nou episod istoric, o nouă serie de replici celebre. Spune, mare domn Smiley! Locuitori ai Moldovei, ai Ardealului și ai țării românești, deschideți brațele, deschideți televizoarele și bucurați-vă căci vă voi dărui tot talentul meu. Și așa cum spunea înaintașul nostru, talentul nostru nu e numai al nostru, ci al tuturor concurenților din această emisiune, al urmașilor acestora. Da, Să înceapă! Românii au talent! Că întotdeauna sperăm să vedem lucruri pe care nu le-am mai văzut și la care nu ne așteptăm. Ce am văzut la voi e unic. Mi-a tăiat respirația. N-am mai văzut așa ceva. Așa ceva nu se ratează. Mi s-a rupt sufletul de el când am văzut așa. De regulă, oamenii extrem de talentați și sofisticați sunt cei care se tem cel mai tare. Că avem în față un viitor mare star. Mi s-a părut că a venit un înger și ne-a cântat. După părerea mea, reacția publicului spune tot. Am luat-o ca un dar. A venit de undeva de sus. Bă, e clasă, bă! Nu pe ultima 100 de metri, pe ultimul milimetru și n-am mai avut nimic de făcut, crede-mă, doar. Golden Buzzer perfect este acela care dă senzația și celorlalți jurați că vor și să apese butonul acela aurii. Pentru mine este evident, e clar, nu am nici cel mai mic dubiu. Este numărul sezonului. Scuzați-mă că nu v-am întrebat mai întâi cine sunteți. Am talent,